Așa ne așa. Она готова. Надела. Aur Halan, cadea se ghili la Brăilac. Hai, la Brăilac. Aur Halan, ma turbo Halan, ma. Ia del pușcărișul tău. Aur la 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 la. Dișal de-an mate ciorau, pașcărate parawau. Au pașcăra că para de mâna curva ură de au la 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 la. Doamne drumul mai lungă, la Brăila să n-ajungă. Au Brăila e periculoasă, de omoară nu te lasă. Au la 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 la. Te pune la macabelă și cere mitrarieră. Au o mitrarieră, pistole, să e pedeapsă ușoră. Au la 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 la. Au dictat de la socăr de mă filem să-i machile, mă. Apoi jaromni eu andugau, dar al mangă molă te dau. Au la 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 la. Mololica te marceau, le romensa te mardoau. Au tabar de la tabar seama, tabar de-an cu aghiană de magă. Au la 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 la. Au pentru de bobo de rață, stau în timniță pe viață. Au că la n-ai mărit Isailean, mă de ce mai gândi Isailean? Au la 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 la. Adică nu m-a distrus Isaia, pe că Stai, tu ți-mi îngodel te-ai îmbahtat. Hai de pico.